Pentru a instala și rula extensia discount.ro pe browserul dumneavoastră Microsoft Edge, trebuie să urmăm doi pași simpli. Pentru început, trebuie să accesăm site-ul www.discount.ro. Aici avem opțiunea de a instala extensia pentru Microsoft Edge. Apăsăm acest buton, iar apoi apăsăm butonul Get. Apoi Add Extension. Și gata, acum aveți instalată extensia discount.ro în browserul dumneavoastră Microsoft Edge. Simplu, nu-i așa? De acum aveți acces nelimitat la oferte și promoții la sute de magazine populare. Iar dacă nu ne credeți pe cuvânt, este momentul să vă demonstrăm câți bani puteți să salvați utilizând extensia discount.ro. Vizitați site-ul web de cumpărături preferat de dumneavoastră și adăugați produsele dorite în coșul de cumpărături. După ce accesăm coșul de cumpărături, extensia discount.ro găsește cupoane de reducere potrivite produselor din coșul dumneavoastră și o fereastră pop-up va apărea în colțul din dreapta al ecranului. Pentru a accesa reducerea, nu trebuie decât să faceți click pe butonul Aplică codurile. Iar de aici ne ocupăm noi. În doar câteva secunde, extensia discount.ro va analiza cupoanele de reducere disponibile în acest moment și le va aplica automat coșului de cumpărături. Dacă sunt găsite cupoane, acestea sunt adăugate instant produselor din coș, iar dumneavoastră vă bucurați de timp și bani economisiți fără niciun efort. După cum puteți vedea, extensia discount.ro a aplicat o reducere de 991 de lei.